nou episod. După cum vedeți, azi nu vom face o serie de Minecraft, vom face o serie cu totul mai special. Joculeț de-al meu, am făcut câteva săptămâni pe el. Nu știu cam mai de mult. 180. Se pare că nu e ca la Clash of Clans cu la tunurile alea, nu putem să le punem pe ziduri. Ăștia putem, da, pe ziduri din ăștia. Nu ăștia înțelegeți. O și încurc aici. Chestiile ăștia ne spăresc mai bine treaba. Asta e o căsuță de barbă. Asta. Scrieți în comentarii ce vrei să-mi upgradez. Nu contează. Eu vă ascult pe voi. Pe ce sunt ăștia care ne ajută? Mamă, și mă întreb la ăsta la level 8. Ne trebuie să... Ai din mai. 1000 un loc, vă dați seama. 1000. Nu avem de-abia 361. Vai de capul nostru. Vai de capul nostru. Ce care putem avea? Asta mi l-am ales eu pentru că e faină. Ăștia care te ajută. Și mai am și înăuntru care încă mi-apără. E destul de greu dacă vrei să-mi dați regatul acum că am destule chestii. Nu mă supăr, dar sper să nu câștigați. Nu vă supărați nici pe rest. Eu mi-am upgradat acum balistaul ăsta. Și uite, se face mai bun, după cum vedeți. Vedeți, are... Ăsta e de level. Asta e să vedem de cât level. Level 4 și ăsta să vedem. Level 6. Ăștia sunt diferite trape. Ăștia sunt tunurile. Dar nu mă interesează tunurile pentru că nu au rost, frate. Ăștia sunt zidurile. Eu îmi păstrez forțele. Pe aici sunt ăștia care te ajută. Nu știu la ce folosesc ăștia, dar mi-am luat și nu costă bani deloc. Nu costă deloc videoclipuri dacă vrei să-i ai și nu sunt chiar foarte șmecheri. Te ajută să-ți aperi cetatea, practic, cred. Uitați. Am cumpărat pe fiecare, că nu m-am putut abține. Doamne ferească-te, bă. Bă, ce e ăsta? Că nu, eu nu mi l-am luat pe serios. Șmecher oricum. Scrieți în comentarii care vă place. Ăsta. Bine poate să ziceți unul așa. Nu, uite ăsta. De la... Ce mă mi-a plăcea roi. De la română ăsta, desigur. Nu știu, îmi place. Dar ăsta. Asta îmi place, frate. Asta nu. Nu prea. Sunt sigură că vreți să mă vedeți cum am luat. Eu zice să... Doamne. Hai să începem cu un... Nu vreau să pierd multe trofee. Uite și voi cât de buni sunteți. Băi, eu cam o să pierd și nu vreau să pierd, înțelegeți? Înțelegeți? Chiar n-aș vrea. Oricum o să facem un videoclip. Scuzați-mă, dar n-am curaj să pierd trofee. O să chiar am, da.
momentan să fac trupe, pentru că uitați voi cât de puțin. Ăsta stai și păzește parca. Da, poate vă întrebați de ce am ales un stat chinezesc, pentru că, na, mi se părea fain. Ăsta zidul ăsta, nu știu ce să spun. Ia să ziceți antrenarea. Are sens, frate. Uite, pățai să-ți aranjezi ăștia. Și traiul, dar ce-l spun. Ăștia. Mie-mi place ăsta. Este cel mai bun. O apărare foarte bună, în primul rând. Dar în al doilea rând mi-a dat zidurile la maximum, după cum vedeți. Adică nu la maximum, că erau de aur, voi imaginați că nu sunt atât de boca. Adică na, cum să fiu atât de boca. O să deblocăm. Nu uitați, dar o să vă pun un concurs. Și pentru cine câștigă o să-i pun o statuetă din asta, că nu o să am levelul respectiv. O să-i pun o statuetă din asta dedicată lui. Momentan, n-am levelul și chiar mi-aș dori să scrie, o să vă pun în câteva zile ce provocare aveți. Știu, suntem nerăbdători și vă spun de acum că mâine o să aveți. Uite, ăsta e de clan. Da, și mă interesează clanurile, frate. Nu, sau puteți să intrați, dacă vreți, așa. Aveam eu un clan pe ăsta, că nu mai țin minte, că nu prea m-am jucat. Cred că asta ne-o să ne dea cesurile alea. Da, cât? Da. Doamne, nu știu ce să zic, dar 15.000 e cam mult. Asta e cam mult. Asta e cam mult, bă. Chiar, da. Deci, stai să vedem ce e în mina. Să vedem ce e în mina. Să vedem ce e în mina, pentru că... Dar eu n-am încercat, nu, chiar n-am încercat. Sper că se vede acum. Nu știu, să mă inter dacă nu se vede. Asta ce spun. De aici cred că facem trupele, că nu mai știu ăsta. Cont vechi. Cont foarte vechi. Ce să spun? Ăsta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să dați un mare like. Așa că... Nu ezitați să dați un mare like. Și așa. Eu am fost Călin. Și v-am